înseamnă libertate. Muzica e... Bravo, Ioana. Mai știi să cânti ceva? Când sunt mici, articulațiile sunt mai moi. Pentru că e foarte scurt, adică e mai lung. Seamănă cu aia dinainte și atunci poți să faci ușor. Sunt convinsă că o să se încurce în curând, adică cât poate să țin așa. Da, e normal. Nici n-are tocuri. Cântă tu cu tocuri, să vezi cum e. Așa cânta și mama. Și eu, dar nu, în public mă emoționez puțin. Acasă, când sunt acasă, chiar aproape așa, da. Da, mulțumim, Ioana. Mulțumim, Romanița.